Sunt aici să vă relatez cazul True Crime despre un băiețel care a îndurat foarte multe, doar până la 8 ani, când mama și tatăl vitreg l-au aruncat în brațele morții. Problema e că nici poliția și nici asistenții sociali nu au făcut nimic să-l scoată din brațele morții. Acesta este Gabriel. S-a născut în 20 februarie 2005, în California. Tatăl se numește Arnold Contreras și mama Pearl Fernandez. Era al patrulea copil pentru Pearl. Inițial nici nu l-a dorit acest copil. A vrut să facă avort, cine știe din ce motive nu a mai reușit, l-a născut și a vrut să fugă din spital. Nu a reușit, au prins-o. Așa că un unchi de-al mamei a dorit să-l crească el, fiind homosexual, și a fost încredițat. Acest unchi, Michael pe numele lui, trăia în concubinaj cu David Martinez. Primii 4 ani, Gabriel crește cu ei, foarte bine îngrijit, dus la pediatru, cu vaccine, la grădiniță, tratat foarte bine, crescut cu dragoste, de unde copilul normal se atașează de aceștia. Oricum, copilul l-au descris sensibil, empatic, nu avea nicio problemă să-și manifeste dragostea. Dar, în 2009, bunicul Maten se trezește că poate crește cu 2 homosexuali și l-au luat să-l crească ei. Bunicul Robert și bunica Sandra. L-au crescut alți 3 ani cu unchii care veneau mereu să-l vadă, s-a adaptat ușor la bunici. Gabriel își cunoștea mama și frații, dar la un moment dat a început să întrebe el de ce nu poate trăi alături de mama sa și de frații lui și nu s-a găsit un răspuns. Că bunicii știau că mama este violentă și nu are grijă de copii. În 2012, mama s-a gândit mai bine, având în vedere că primea de la stat pentru un copil între 7 și 800 de dolari, să le ia de la părinții ei, acuzând că la bunici nu e crescut bine, tocmai ea, care deja era în evidență la asistenții sociali, cu un copil luat pentru că îl bătea și îl ținea flămând. Bunicii știau că Pearl e violentă cu copiii și încearcă să se opună, dar adopția nu a fost legală, cu acte, deci Pearl își ia copilul. În 12 octombrie 2012, Gabriel începe viața alături de mama lui și concubinul ei, Isauro Aguirre, adică începe coșmarul copilului. Ea era logodită cu acest Isauro, care era gardian, deci el menținea casa. Doar ea era o drogată și asta coste, deci un copil în plus în casă, mai mulți bani, mai multe droghe. Acest copil merge la mamă, unde e fratele Ezechiel de 11 ani și sora Virginia de 9 ani. A continuat să meargă și la școală, unde avea ca învățătoare una Jennifer Garcia, care la un moment dat observă copilul cu ceva vânătăi pe corp, arsuri, tăieturi. Învățătoarea îl întreabă, ce-s cu toate vânătăile de pe corpul lui? A spus că mama ei le făcea. El, săracul, credea că e normal să-i facă tot ce-i făcea, pentru că era mama. El nu a mai trăit cu mama până atunci și credea că e normal. Mama are dreptate să-i facă asta. O întreabă și pe învățătoare dacă e normal ca mama să-și bată copilul cu centura de la curea. Învățătoarea nu a știut ce să-i răspundă. A zis depinde și copilul iar întreabă, e normal când mama mă lovește eu sângerez? Atunci învățătoarea sună la numărul verde pentru a informa asistenții sociali că un copil este abuzat fizic. Cazul a fost dat la o asistentă nou venită care s-a dovedit total incompetentă. Învățătoarea a fost asigurată că cazul a fost preluat și se ia măsuri, numai că trec săptămâni și Gabriel vine la școală cu tot mai multe răni. Între timp și o mătușă de-a lui Gabriel denunță dar la șerif, pentru că ea a observat săracul copil cum arăta. Au chemat de 5 ori și de 5 ori a fost o patrulă acasă la ei și nu au făcut nimic. Odată l-au și văzut pe Gabriel, au și vorbit cu el, dar măsa le-a povestit că s-a pus cu un băiat mai mare, că el l-a bătut în halul ăla.
Poliția a înghițit povestea și gata. Și de fiecare dată mama zicea să nu-l asculte, că e un copil rău, mincinos, manipulator, inventează tot felul de povești, dă vina pe alții și poliția o credea și pleca. Într-o zi vine la școală cu o buză spartă. Când îl întreabă învățătoarea ce s-a întâmplat, el foarte calm îi zice că mama i-a dat un pumn. Atunci învățătoarea a sunat din nou la protecția copilului și s-au prezentat acasă la Gabriel, dar nu se întâmplă nimic. Au început să-l țină acasă pentru că au înțeles că de la școală erau trimiși mereu asistenții sociali. Să nu vă zic după ce plecau asistenții sociali ce bătaie își lua Gabriel și torturi și... În fine. În ianuarie 2013, Gabriel se prezintă la școală cu răni mici rotunde pe toată fața. Și învățătoarea îl întreabă, dar copilul a învățat că nu trebuie să mai zică adevărul, dar după ce a insistat un pic învățătoarea, a mărturisit că l-a împușcat în față cu pistolul cu aer comprimat, cu bile. Ea îl sună la asistenții sociali și nu rezolvă nimic. Acest copil, după declarația fraților, era bătut în fiecare zi pentru nimic, din orice el lua bătaie, cu pumnii, cu obiecte contundente, avea oase rupte de luni de zile. Niciodată nu l-am dus la spital, schimba nisipul la pisici și mama nu era mulțumită niciodată cum o făcea, așa că îl punea să mănânce nisipul murdar, cu caca. Era ars cu țigara, înfermenta linguri și îi le punea pe piele, împușcat cu bile la față și în zona genitală. Îi dădea cu spray cu ardei iute, care îl avea Izaură de la servici. Îl obligau să se îmbrace în rochițe ca să-l umilească și îl făceau mereu gay și în mai multe feluri foarte urâte privind orientarea lui sexuală, fiind crescut de acel un gay. De parcă la 8 ani ești atras de ceva sexual. După bătăi și torturi, îl băgau sub duș cu apă rece, așa limitau cât de cât apariția vânătăilor. Acest copil era flămând și mereu înfrigurat după dușurile reci. Dormea într-un dulăpior cu 2 ușițe în fața patului părinților. El nici nu avea un pat al lui. În camera fraților erau doar 2 paturi. Gabriel dormea în acest dulăpior cu mâinile și picioarele legate, cu o șosetă în gură să nu cumva să-l apuce țipatul noaptea și cu o eșarfă la ochi, ca și cum nu ar fi fost întuneric acolo în dulăpior, și ușile închise și blocate. Aici era închis chiar și în timpul zilei, drept pedeapsă, mai ales când trebuia să vină asistenții sociali. Stând închis acolo cu orele în șir, ajungea să-și facă nevoile pe el, săracul. Când se întâmpla asta, îl scoteau, îi dădeau o altă mamă de bătaie și îl puneau să curățe dulapul. Odată l-au bătut așa tare cu băta de baseball că i-au scos dinții din gură. Chiar în aceste condiții, la școală pentru ziua mamei, Gabriel a făcut o scrisoare plină de dragoste pentru mama lui. Mama mea e frumoasă, mama mea e bună, are ochii foarte frumoși. O iubesc pe mama mai mult ca orice pe lume. Mama e cea mai frumoasă din lume. El dorea să fie iubit de mamă. Dădea vina pe el însuși când lua bătaie. El credea că el nu e ok. El greșește tot timpul, de aia ia el bătaie. La școală copilul și-a schimbat total comportamentul. Era cu minte, educat, empatic, sensibil. A devenit un bulo. A început să fie mereu trist, iritabil, până a devenit și agresiv. Avea crize de nervi din motive puerile, fără sens, dădea cu șutul în obiecte, în pereți, câteodată și în colegi. Pearl Cynthia Fernandez, numele întreg al mamei, e născută în 29 august 1983. A crescut într-o familie dezechilibrată. Tatăl ei intra și ieșea din închisoare frecvent, iar mama nu o iubea deloc, o bătea mereu. Ea a suferit exact același tratament ca și Gabriel. Din această cauză, la vârsta de doar 9 ani, începe să bea alcoolice și să consume droguri. La vârsta de 11 ani se hotărăște să fugă de acasă, să trăiască pe stradă. Toți 4 copii sunt făcuți cu Arnold Contreras, care a intrat și el în închisoare, ceea ce a dus la despărțirea lor. Cică cu
toți concubinii ei a fost violentă și manipulatoare, toți trebuiau să o asculte, dar nu își luau și dacă nu, își luau și bătaie, cu toate că ea era micuță de înălțime și bărbații din viața ei erau înalți și robuști, așa că se simțea protejată. No. Când voia să-l bată pe Gabriel, îi zicea lui să o facă, ea folosea doar pistolul, treabă ușoară. Isauro Aguirre, născut în 13 iunie 1980, a rămas repetând de 2 ori în școală gimnazială, apoi a abandonat școala. A muncit ani buni la un azil de bătrâni, unde era și îngrijitor și șofer. Șefa de la acel azil l-a descris ca un om liniștit, gentil, săritor când era nevoie de el. Era cel mai drăgostos și răbdător cu bătrânii din acel azil, toți bătrânii îl iubeau. În octombrie 2012, Isauro a început să lucreze ca și gardian la o firmă. El, până să o cunoască pe Pearl, a avut cazierul curat. Teorie la care s-au gândit toți că Pearl a reușit să-l manipuleze până în punctul în care și-a schimbat total personalitatea și a ajuns să facă tot ce îi ordona ea. În gândul lui trebuia să o asculte pentru că nu va mai găsi o altă femeie ca ea. Era îndrăgostit nebunește de ea. În 22 mai 2013, la ora 11 seara, Pearl sună la ambulanță și zice că copilul nu mai respiră. Arnold îi ia telefonul. Nu Arnold, Isauro. Și continuă. Copilul are 8 ani și nu respiră. Se certa cu fratele mai mare și l-au găsit leșinat. Am încercat să-i ascult inima, dar nu am auzit-o. Când a ajuns salvarea, l-a văzut pe Ezechiel în stradă, trimis să le arate exact intrare pentru că era într-o fundătură. Au rămas surprinși să vadă un copil de 11 ani la ora aia afară, într-un cartier așa periculos. L-au găsit pe Gabriel întins pe jos, gol-goluț, în dormitorul părinților, fără semne vitale. Au reușit să-i facă inima să bată. Au observat că acest copil avea tot corpul plin de răni. Întâi au crezut că are o boală de pele, dar au observat imediat că are și coaste rupte, capul spart și dinți lipsă. Părinții povestesc că se juca cu fratele mai mare și l-au găsit leșinat. Nu păreau prea îngrijorați. Paramedicii l-au suit în ambulanță pe Gabriel și a rămas foarte surprins că niciunul din adulți nu a vrut să vină cu copilul, cum se face de obicei cu minorii. Apoi vine și poliția și Pearl începe să îi întrebe dacă riscă să pierdă ceilalți 2 copii și ce se va întâmpla cu pisicile. Avea 5 pisici foarte bine întreținute. Bineînțeles, pisicile au fost luate, era disperată. Gabriel era pe moarte la spital și ea plângea pentru pisici. La spital i-au găsit coaste rupte, stânga-dreapta, mai vechi, mai noi, mâinile distruse, cum se apăra multe lovituri lua peste mâini. Avea arsuri de țigară pe gât, pe față, tăieturi, avea semne vizibile de la sforile cu care era legat noaptea la mâini și picioare. Avea o bilă de pistol oprită în plămâni. Gabriel a murit 2 zile după spitalizare din cauza rănilor multiple. Autopsia a durat 2 zile din cauza numeroaselor răni care le avea. I-au găsit nisip de pisică în stomac. La interogatoriu, Isauro a încercat să zică că cădea mereu în duș, apoi a zis că l-a bătut doar cu mâinile, apoi a recunoscut, dar s-a declarat nevinovat și a primit condamnarea la moarte. Pearl, în schimb, s-a declarat vinovată și a primit închisoare pe viață, fără drept de eliberare condiționată. Și asistentele sociale au avut parte de un proces de 2 ani după ce au fost date afară din servicii. Au rămas falite după ce și-au vândut și casele pentru a plăti avocații, dar au scăpat fără pușcărie. Pe Netflix găsiți un documentar despre asistenții sociali și cazul lui Gabriel. Vă mulțumesc dacă ați vizionat până aici și vă mai aștept pe acest canal. Abonați-vă și activați clopoțelul. La revedere!